Salut! Pentru a scoate cartușul dintr-o multifuncțională Samsung M2675 sau orice altă multifuncțională similară cu aceasta, trebuie procedat așa. Avem aici un buton, apăsăm pe el și deschidem ușa. Cartușul este acesta. Pentru a-l da afară, ridicăm ușor în sus și tragem spre noi. Acesta este cartușul. Iar pentru a-l pune înapoi, îl băgăm în locașul lui. Și închidem ușa. Iar dacă vrem să dăm afară și unitatea de imagine, deschidem ușa. Scoatem cartușul. Iar aceasta este unitatea de imagine. Tragem de ea spre exterior. Pentru a le pune înapoi, mai întâi băgăm unitatea de imagine. Împingem de ea. Apoi și cartușul. Și închidem ușa. Succes!